fracțiunea Partidului Liberal-Democrat va înregistra în Parlament un proiect de hotărâre, conținutul căruia vreau să-l descriu. La data de 22 decembrie 2017, la propunerea președintelui Parlamentului, a fost pus la vot proiectul de hotărâre privind alegerea domnului deputat Valeriu Ghelețchi în funcția de vicepreședinte al Parlamentului Republicii Moldova. Urmarii procesului votării, fracțiunea Partidului Liberal Democrat a notificat verbal președintele Parlamentului despre existența unor erori evidente și pregnante prin vot, de vot asupra chestiunii care a fost supusă votării. Dar, cu părere de rău, nu prea am fost auziți. Modul în care a fost manipulată opinia publică prin anunțarea numărului de voturi exprimate pe sectoare este unul reprobabil. De fapt, din cei 88 de deputați prezenți în sala plenului, în momentul votării, pentru alegerea domnului Ghelețchi în funcție de vicepreședinte al Parlamentului, au votat numai 34 de deputați. Adică au fost exprimate doar 34 de voturi. Pe când articolul 10 din regulamentul Parlamentului prevede expres că vicepreședinții Parlamentului se aleg la propunerea președintelui Parlamentului după consultarea fracțiunilor prin vot deschis cu votul majorității deputaților aleși. Conform înregistrării video a ședinței plenare din 22 decembrie 2016, 17, plasată pe site-ul oficial al Parlamentului, se vede foarte clar că numărarea voturilor a fost eronată. Apropo, vreau să vă anunț că după finalizarea acestei conferințe de presă, doritorii pot să primească aceste materiale video. Dar pentru confirmare vreau să vă demonstrez și materialele foto. Iată aici, dumneavoastră, observați că sunt cu culoare roșie sunt încercuite persoanele care, într-adevăr, au votat pentru candidatura domnului Ghelețchi. Dar să revenim la o mică matematică. Deci, pentru sectorul 1 au fost anunțate 4 voturi pentru, fapt ce corespunde voturilor real exprimate, ceea ce se demonstrează și prin aceste materiale foto, 4 voturi. Pe sectorul 2 au fost anunțate 35 de voturi pentru, dar de fapt au fost exprimate doar 25 voturi, iar pentru sectorul 3, din cele 12 voturi anunțate de numărător, au fost exprimate numai 5 voturi pentru candidatul sus numit. Astfel, cele 34 de voturi exprimate pentru alegerea candidatului în funcție de vicepreședinte al Parlamentului nu reprezintă nici majoritatea din numărul deputaților prezenți în sală. Astfel, în interesul legii și spiritului statului de drept, fracțiunea Partidului Liberal Democrat propune abrogarea hotărârii Parlamentului numărul 323 din 22 decembrie 2017 și prin urmare revenirea la valorificarea legalității, transparenței, coerenței actelor normative, condiții de bază ale activității de legiferare. Mă adresez și proaspătului vicepreședinte al Parlamentului, domnule Ghelețchi. Vă somăm ca pe un creștin evlavios, așa cum vă erijați și să vă prezentați demisia și să demonstrați că încă ați mai păstrat ceva din onestitatea și bunăvoința pe care o trâmbițați de la toate tribunele. În caz contrar, fracțiunea Partidului Liberal Democrat va folosi toate instrumentele juridico-politice pentru a restabili legalitatea și prestigiul forumului legislativ. Și, ca să închei pe o notă mai optimistă, urez sincere felicitări cu ocazia Sărbătorii Naționale
unirea principatelor române, tuturor cetățenilor români și tuturor unioniștilor. Alegerea lui Alexandru Ioan Cuza ca domnitor al Moldovei și țării românești a fost un moment istoric de anvergură și înfăptuirea micii uniri fiind un prim pas important spre realizarea visului național de consolidare a poporului român. Vă doresc să rămâneți patrioți, puternici, uniți, să vă iubiți țara și să contribuiți la bunăstarea ei. Și să nu admiteți așa nelegiuiri pe care le-am relatat anterior, fapt confirmat de materialele pe care le-am anunțat dumneavoastră. Mulțumesc! Gracias.